tare numele Steghenean și m-am jucat puțin și mă gândeam ce să filmez. Și desigur că Happy Wheels, că am avut doar 3 episoade și acestea 4-lea. Scuze, fiule de picioare. Eu n-am o mână, nu un picior. Yes. Troll. Trollololol. Bă, merge, doamnă. Ce? Bă, troll. Bă, nu putem. Exit menu. Stai, da. Ce? To both. Da, mă. Nu, e imposibil. Nu e posibil. Ultimul. Bă, toate not him. Asta e. Niciunul. Nothing. Haide, bă. Yes. Uh-oh. De ce am păpădit acolo în dead? Mă. Nothing. Nimic în... Ui! Yeah! Killed him! Yeah! De ce eu? Scoate toaletă l-a ucis. Chiar. Killed him. Bă. Win. Uh-oh. Mai încercăm. Da, la aici vom sta până la 4 minute. Nothing. Bă, a trecut. Nothing. Bă, chiar nimic nu o să primim. Team. Bam. Yes. Bă, câte sunt la nimic. Nu! Killed him! Yay! După asta pe noi. Da? Bă, nivelul știți că are troll. Adică un fake. Ce, gata? Am câștigat? Ce greu a fost, ce greu. Nu, stai. Replay, să vedem ce e în spate. Troll, acum va reveni. Și am revenit și suntem într-o mașină. Bă. Deci am murit. Bip. Bă, deci asta e acasă, cred. Da, e acasă. Oh, nu. La revedere, lume. Yay, ce greu a fost, Doamne, ce greu a fost. Bă. Ups. Bă, ce cu... Scuzați-mă de fake. Să... Mai întâi le facem cum doar cu oamenii. Fake. Ui, ce greu a fost. Nu chiar, bă. Nu niciun fake. Oh. Te prind. Ok, yeah. Nu chiar, bă. Fără fake-uri. Oh, bătrânul. Bibi. Hai. Oh. Bă. Ui. Bătrânul, stai.
Haide, bă. Ce? What is on the... Ce? Uh-oh. Ah, tu RFLC. What's his tip? Brr. Terminăm de F? Ah! Правильно, да! Acesta e pe nume? N-am înțeles. Am răspuns tot. Preferata mea. Na. Ce? Uia! Fake. Haide, bă, ce chiar am. Nu chiar am. La. Ok. Bă. Nu chiar am fake. Iu. Nu chiar era preferata mea când puteai să... Hai pe țopăile, preferatul meu. Stai, ia să vedem ce se întâmplă dacă o să ne ducem sus. Oh! Cum se zice, am câștigat. Acuși mi-a revenit. Am revenit. Nu se poate trece, bă. Bă. Da, chiar nu se poate trece. Oh, fiul. De că nu ne-am văzut, fiule. Suntem în savană, fiule. Mulțumesc, fiule. A, nu suntem ăștia unde extraterestri. Că m-a speriat, bă. Fiule, îl viu? Da. Bă, n-am înțeles ce aici, e savană sau... Bicicletă, am crezut. Am crezut că ești prins. Bibi. Open minimap. Minimap? O mapă mitică. Bă. Oh. Minimap se zice. Unde fiul? Fake. Pentru fiul. Asta nu e o mapă mitică și încă nu e distractivă. Dacă enjoy de asta nu înseamnă distractiv. Chepca mea. Mulțumesc. Fiule, unde-i capul? Oh, eu n-am mâini. Bă, dar fake, n-avea mâini, dar fiu capul. Atunci cum cu bicicleta mergem? Dacă fără mâini. Finish-ul. Haide, bă, mergi. Ridică-te la deal. Oh, fiule. Confort, na? Hai. Și a fost distractiv. Dacă și voi a fost Diana, puneți like dacă aveți întrebări, da, desigur. Și la revedere. La revedere.